Vă salut, sunt Florin de la PP Car Detailing. Foarte mulți dintre voi mă cunoașteți. Atelier de detailing din Germania, care are ca scop să ajungă numărul 1 în domeniul detailing auto și de aceea oferim servicii de cea mai înaltă calitate clienților noștri. Astăzi vreau să vorbim despre un subiect. Subiectul este care este diferența dintre un atelier care se axează pe calitate și un atelier care se axează pe cantitate. În primul rând, ce vreau să vă spun, că am ales acest subiect pentru că observ foarte mulți oameni nu fac diferența dintre un atelier care se axează pe servicii de calitate și un atelier care se axează pe servicii de cantitate. Pentru că este o foarte mare diferență de prețuri între aceste două ateliere și pățim și noi, vin clienți la constatare și că de ce costă așa mult, că dincolo e mult mai ieftin sau da, faceți-mi un preț corect, că eu știu prețurile, că nu știu ce. Haideți să clarificăm niște lucruri. În primul rând, un atelier care se axează pe calitate, cum suntem noi, trebuie personal calificat. Un personal calificat trebuie plătit corespunzător pe munca pe care el o depune și serviciile lor pe care el le oferă. În cealaltă parte, unde se axează pe cantitate, nu o să găsești niciodată un personal calificat. În al doilea rând, noi ne axăm pe produse profesionale, produse de top, unelte profesionale, unelte de top, care implică niște costuri. Dau un exemplu, această lanternă costă în jur de 500 de euro. Într-un atelier care se axează pe cantitate, nu o să găsești niciodată așa ceva, pentru că nu au ce să facă cu ea. Atunci ei se axează pe unelte cât mai ieftine, produse cât mai ieftine, pentru că acolo trebuie să arate mașina bine până iese din atelier. După aia, clar, după câteva spălări, mașina va reveni la starea la care a fost înainte. La noi lucrurile nu stau așa. Investim în produse, investim în noi ca și angajați, pentru că vrem să oferim clienților noștri servicii care să dureze. Și de aceea costurile, clar, sunt mult mai mari și timpii de lucru sunt mult mai mari. De exemplu, la noi, pentru un detailing exterior, dau un exemplu, pentru un polish, mașina poate să stea și 3-4 zile. Într-un atelier de detailing care se axează pe cantitate, mașina stă 2-3 ore. La interior la fel, avem mașini care îmi fac 2 zile jumate pe interior. Într-un atelier care se axează pe cantitate, nu o să vezi niciodată așa ceva. Acolo 2-3 ore, 4 ore maxim trebuie să se termine interiorul. De aceea sunt și diferențele astea mari de preț. La noi ținem mașina atâta în atelier pentru că nu vrem să omitem nimica. Vrem să ajungem în fiecare colțișor al mașinii. Fiecare element trebuie să fie curățat, degresat și tratat din mașină. La exterior la fel. La noi durează o zi până pregătim mașina pentru polish, adică spălat în detaliu, decontaminat, chimic, mecanic și multe altele, depinde de serviciu. La alte mașini dăm și roțile jos, spălăm jantele și pe interior, spălăm chiar și brațele și etrierii, îi curățăm în detaliu. Asta înseamnă servicii de calitate și când te axezi pe calitate. La cantitate nu o să vezi niciodată așa ceva. Acolo un spălat rapid, o pastă de polish pentru luciu, nu scoate zgrieturi, nu scoate nimic, îți ia ochii pentru că mașina lucește, într-adevăr, dar zgrieturile sunt tot acolo. După 2-3 spălări pleacă tot luciul de pe ea și ai cam dat banii degeaba. Deci sunt foarte multe aspecte de discutat. Dacă vreți să discutăm în continuare despre diferența asta dintre ateliere cu calitate și cantitate, vă rog frumos, scrieți-mi în comentarii.
discutăm cu drag, că sunt foarte multe de spus. V-am spus așa în mare, să vă faceți o idee, să vă dați cât de cât seama și dacă vreți servicii de calitate și de durată, căutați un atelier de detailing care se axează pe calitate, nu vă uitați la bani, pentru că, sincer, merită toți banii. Eu știu ce înseamnă să oferi calitate, câtă muncă este, cât timp, dedicație, multă experiență în spate și credeți-mă că calitatea face diferența. Așa că dacă doriți servicii de calitate, cea mai înaltă calitate, puteți să apelați la PP Car Detailing din Germania, Neckarsum. Noi vă așteptăm cu brațele deschise, puteți să ne contactați. V-am spus în alte clipuri, constatarea nu costă nimica. Oferim și un cafea și un suc din partea casei, stăm și la o discuție și dacă vreți servicii de calitate slabă, puteți să le alegeți, este alegerea voastră, sunt banii voștri până la urmă, că din contră, știți cum e. Noi încercăm să oferim tot timpul ceva în plus clienților ca să îi facem să zică wow, adică noi suntem și pasionați și când ești pasionat nu poți să lași lucrurile, lasă că nu se vede, lasă că ascunde aici, că nu știu ce, nu te lasă sufletul și mintea să faci așa ceva și atunci oferim clienților tot timpul ceva în plus. Și sincer, de multe ori munca noastră este mult mai, nu știu cum să zic, face mult mai mult decât banii pe care îi încasăm. Dincolo este cu totul invers. De aia și mulți se axează pe servicii de detailing de cantitate, cum ar veni, pentru că au observat că merge foarte bine treaba asta, oamenii nu sunt educați în privința asta, ei văd că lucește mașina frumos, că arată bine cât de cât, foarte ieftin, foarte, dar acolo, din contră, ei sunt plătiți mai mult decât serviciile pe care le oferă ei. Deci dacă vreți servicii de calitate, apelați la PP Car Detailing cu încredere și noi vă vom demonstra calitatea serviciilor noastre și vă promitem că nu veți fi dezamăgiți de noi. Vă salut, vă doresc tot binele din lume și să ne auzim cu bine.